Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! M-am bărbierit, mi-am pus tricoul cu simbolurile Ucrainei, cu stema Ucrainei. Iată, a apărut coloana a cincea. Cei de la Battle Group Getica au publicat o listă cu trădători, cu trole autohtoni, cu inamici ai României, pe care vreau să vă prezint astăzi. Coloana a cincea, inamici ai României, da? Colaboratori. Getica publică această coloană a cincea și între care vedem primii cap de serie, inamici ai României, clar. Putin, Lavrov, Patrușev, despre fiecare ni se spune ce sunt, Medvedev, care a amenințat România în mai multe rânduri, Serghei Șoigu, care a fost ministrul apărării Federației Ruse, încă este, și vedem aici pe toți, Rogojin și toți ceilalți politicieni. Iată, apare și un Piscan Alexandru, administrator de firmă, care este arestat pentru trădare, pentru o altă trădare. Andrei Belousov, bineînțeles, ministrul apărării. Și vedem aici o serie de conturi și de idioți utili, da? Între care apare și Dugin. Ăsta este propagandistul, ideologul lui Putin. Evgenia Guțul, bașcană a Găgăuziei, da? Și apar și niște feți bisericești, între care Mihăescu Marcel și Tauber Mariana, da? Iată-l și pe Gundaev, Vladimir Mihailovici. Și mai jos o să vedeți apar și câțiva corifei propagandiști ai lui Putin, între care Vladimir Soloviov, da? Este și cu Margherita Simonian. Păi ăștia știți, da, pe Andrei Turtureanu, de pe TikTok, ați auzit de el. Sau de Maria Zaharova, sunt convins că au auzit cu toții. Potențial colaborator. Și iată, apare aici pe Georgica Nicolae Simion, Adrian Severin, Ciprian Mega, da. N-aș fi zis, nici eu n-aș fi zis acum un an și ceva, da, iată că apare. Apare după ce a făcut filmul ăla frumos, în care demasca biserica, corupția din sânul Bisericii Ortodoxe Române. Am aflat că este colaborator al Rusiei, de fapt, omul ăsta. Și Singurov Adrian, ăsta e tare. Da, iată și pe idioata utilă a Kremlinului, care nu știe să lege 3 cuvinte fără să nu facă o greșeală gramaticală, Ana Maria Gavrilă. Asta aș băga-o mai degrabă în rândul idioților utili, pentru că pe asta nu duce mintea. Da, Anca Alexandrescu, asta nu este în cadrul idioților utili, pentru că este o femeie inteligentă și știe cu ce se mănâncă această dezinformare, știe că susține Imperiul Răului și o face cu toate riscurile. Ați și văzut-o plângând după ce n-a mai fost Georgescu președintele ales. Pentru că știe că îi se poate întoarce. Adică poate să fie oricând acuzată pentru colaborare cu un stat ostil României, pentru o altă trădare. Dar asta trebuie să se decidă autoritățile române ce vor să facă cu acești indivizi. Apare și Marga Andrei, fostul ministru al educației în România. Da, în orice caz, trebuie să spunem niște lucruri. Sunt convins că și eu sunt pe lista lui Putin. Și suntem mulți care, ca să spun așa, vorbim de rău Rusia. Dar noi vorbim de rău Rusia și Imperiul Răului, pentru că aceste instrumente diabolice din mâna unor silovichi de la Kremlin
în frunte cu Vladimir Putin, sunt esența răului. Da? Și nouă ne place să credem că ne poziționăm pentru dreptate, pentru adevăr, în slujba victimei, împotriva agresorului, victima fiind Ucraina, agresorul fiind Rusia. Și atunci orice om care are o gândire minimă gândire logică, descoperă, adică înțelege acest lucru, că aceste noțiuni simple de agresor, de victimă, de stat agresor, terorist agresor, de victimă, Ucraina, da? Rusia stat terorist agresor, Ucraina victimă, care se apără cu prețul a zeci de mii de vieți, de eroi ucraineni. Iar acești corifei ai răului, iată și pe Lasca, Mihai Ioan, n-am găsit-o pe Șoșoacă, l-am găsit pe Teodosie la un moment dat, da, l-am găsit și pe Marius Tucă, nu știu ce-a făcut ăsta, dar de câteva ori mi s-a părut și mie dubios ceea ce face, dar acum nu o să le dea nimeni în cap, dar iată-l pe Teodosie, arhiepiscop de Tomis, pe numele său adevărat de familie Porcu. Da? Aici vedem o întreagă listă, acum nu știu câți sunt pe bune, câți nu sunt pe bune, dar câțiva îi cunoaștem, îi știți și voi, cum au suflat, cum au fluierat în biserică, ca să zic așa. Și așa cum și noi probabil suntem pe listele lor, cei de la Battle Group Getica, de la Legiunea Getica, niște militari români care servesc patria, servesc România de la distanță, adică ținând dușmanul României, Rusia, la distanță, luptă în Ucraina, pentru noi toți, ca să putem dormi aici liniștiți, să activăm în pace, să nu ne explodeze rachete deasupra capurilor. Deci ei se sacrifică și luptă acolo. Ei au publicat această listă ca să nu avem niciun dubiu. Pe Șoșoacă n-am găsit-o, aici mai dăm așa un ochișor, poate o descoperim pe Șoșoacă, că mi se pare că ar fi o ratare mare să ne apară... Ia uite-o, îmi cer scuze, da. Diana Ivanovici Șoșoacă. Ia uite ce descriere frumoasă are Șoșoaca aici. Zice că este cunoscută pentru mesajele ei antivacciniste, anti-europene și proruse. În 2021 a fost exclusă din Partidul Aur din motive de indisciplină. În aprilie 2022, Șoșoacă împreună cu alți 3 deputați a mers la ambasada Rusiei din București pentru a-i prezenta ambasadorului poziția de neutralitate a României în războiul declanșat de Rusia după invadarea Ucrainei și pentru a propune începerea negocierilor de pace în cadrul neutru al României. Nu prea fac eu cruci, chiar dacă suntem într-o zi de duminică, dar femeia asta chiar mi se pare proastă, dar și foarte, foarte perversă, adică mărșavă. Ea nu-i, cum să spun acum, deci trebuie să fii și prost ca să ții cu rușii în contextul în care România a fost călcată în picioare în ultimii 200 de ani de vreo 13 ori de ruși, dar trebuie să fii și ticălos, mărșav, ca să ai stomacul să faci așa ceva, pentru că, așa cum vă spuneam, nu este greu de ghicit să ghicești că Rusia este esența răului. Și dacă ai o minimă, nu știu, logică și un pic de bun simț, înțelegi că Ucraina se apără și Rusia este statul agresor. Da? Ăsta nu este nici mai... Uite, și Dorel Vișan apare aici. Foarte drăguț. Dorel Vișan pe listă și un chitarist. Gavril Alexandru Zisoae. Da? Sunt mai mulți troli faimoși, apar toți aici pe listă, toți. Acum, nu chiar toți, sunt mult mai mulți, dar e bine că s-a făcut această listă cu ei, pentru că și noi probabil suntem pe listele lui Putin. Chiar dacă suntem mai micuți, apărem probabil pe acolo pe, nu știu, poziția câteva sute de mii, a 100 de mii. Deci, oricum,
Ideea este că a apărut. Asta e frumos, cu trole autohtoni, deci acum sunt contabilizați și ăștia au sărit de cur în sus acum, spunând că, uai, uite-te, o să ne omoare, o să ne atace, o să ne... Nu. Sunteți material didactic pentru serviciile secrete românești, pentru procuratură, pentru autoritățile române care stau așa și vă lasă să bâziți, să zbârniți, cu toate că sunteți agenți de influență ai unei puteri ostile României, care se declară că se află în război direct cu statele NATO. Așa că poate autoritățile noastre, nu știu, zic și eu parchetul, dacă tot au copiat cei din parchetul general, au copiat pledoariile, reportajele, investigațiile celor de la SNOP și de altor ziare din presa românească pentru a pune sub acuzare o mână de oameni care au, într-adevăr, au atentat la independența și suveranitatea României, da? În frunte cu Potra și cu Călin Georgescu. Poate, nu știu, zic și eu, ne protejăm și noi pe viitor de acești oameni. Nu zic să-i arestați pe toți, să-i băgați la pârnaie, dar totuși să-i întrebați. Iar conturile lui ăștia care într-una transmit dezinformația rusească, eu zic că ar trebui scoase din priză. Adică, dacă rusul nu te lasă nici măcar să spui adevărul despre ceea ce se întâmplă în Ucraina, adică dacă rusul are un embargo total asupra tot ceea ce înseamnă publicații occidentale și conturi occidentale în Rusia, noi de ce am lăsat pe ruși să toarne în mintea românilor, mai slab de îngeri care s-au dovedit că sunt foarte mulți, vreo 40 ceva la sută dintre români, să toarne această otravă, această bombă cu ceas care ticăie deasupra României acum și care poate produce foarte, foarte mult României. Și am fost foarte aproape de a fi capturați, de a fi preluați de către Rusia, fără a se trage măcar un glonț de armă, pe cale politică. Poate ne gândim și noi la chestii de genul ăsta, noi autoritățile, și prevenim pe viitor că salariile destul de mari și în servicii și în procuratură, știm foarte bine. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: președintele ceh spune NATO trebuie să răspundă militar la încălcările Rusiei. Ceea ce vă spuneam și eu ieri și astăzi. Garanțiile de securitate pentru Ucraina necesită pregătire pentru confruntarea cu Rusia, spune președintele Finlandei. Un articol foarte, foarte interesant. Cea mai mare parte a rachetelor inamice rusești X-101 au fost doborâte sâmbătă de avioanele de vânătoare F-16. Știm că ieri a fost un atac foarte mare, cu vreo 600 și ceva de rachete și drone rusești asupra Ucrainei. Și ucrainenii au reușit să doboare bună parte dintre ele, vreo 580. Poate învățăm și noi de la ei cum se doboară rachete și drone. Nu știu, zic și eu așa, sau nu să învățăm, că sunt convins că suntem profesioniști la treaba asta, dar avem ezitarea de a apăsa pe butonul ăla să le doborăm. Nu știu de ce. Și aici e vorba nu numai de noi, de români, cu dronele, ci și ați văzut ieri de estonieni și de polonezi care au tras în cele 5 avioane rusești, în cele 5 cazane, care au încălcat spațiul aerian al NATO, în primul rând. Fantomele GUR au efectuat un raid asupra Crimeei, 3 elicoptere Mi-8 rusești și un radar inamic au fost distruse. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale celor de la Deep State. Dar înainte de a trece la aceste informații, arde și rafineria rusă din Saratov, lovită de către dronele ucrainene. Astfel, ucrainenii demonstrează că îi lovesc pe ruși la distanțe foarte mari, acolo unde nici nu se așteaptă.
și îi vor lovi din ce în ce mai tare. Spun asta pentru că au început producția de drone cu rază lungă de acțiune, au început producția la scară largă, adică sute de drone pe zi, 7 rachete Flamingo pe zi din decembrie vor ajunge să producă și să le facă mari probleme rușilor. Așa că rușii, dacă nu sunt salvați de Donald Trump, prin vreo măsură idiotă, și nu cred că se va întâmpla lucrul ăsta, rușii o să ajungă să nu mai aibă obiectul muncii, adică petrol. Și atunci vor cădea la pace, înainte de a ajunge într-un colaps economic, probabil. Asta urmează în Rusia. Dar să nu anticipăm noi acum, să nu dăm cu banul, să prezentăm lucruri pe care încă nu știm dacă se vor întâmpla, așa, da, eu zic așa se va întâmpla. Președintele ceh Petr Pavel spune că NATO trebuie să răspundă militar la încălcările Rusiei. În cazul unei încălcări de către Rusia, NATO ar trebui să răspundă în consecință, inclusiv militar, spune Petr Pavel, prin doborârea aeronavelor care au încălcat legea. El a reamintit că încălcarea spațiului aerian estonian de către avioanele de vânătoare rusești în această săptămână și incursiunea recentă a 20 și ceva de drone rusești în spațiul aerian polonez, ceea ce s-a întâmplat în ultimele zile în Polonia, Estonia, ceea ce se întâmplă în Ucraina de 4 ani, ne privește pe toți, pentru că dacă nu menținem unitatea mai devreme sau mai târziu, ni se va întâmpla și nouă. Nu-i așa? Aceasta este o escaladare semnificativă a securității europene, pentru care Rusia este în mod clar responsabilă. Trebuie să spun că acesta este un alt exemplu al acțiunilor Rusiei, care se comportă de mult timp în acest fel. Pavel a menționat că Rusia nu numai că poartă un război agresiv împotriva unui stat suveran, Ucraina, ci provoacă și în mod fără precedent țările NATO, dorind nu doar să provoace un răspuns pe care să-l poată folosi apoi în propriile sale interese, ci să le testeze hotărârea și capacitatea de a se apăra împotriva unor astfel de lucruri. Pavel spune că acesta este un comportament absolut irresponsabil, deoarece încălcarea spațiului aerian este un pretext pentru activarea mecanismelor de apărare și anume doborârea unei astfel de aeronave. Și bineînțeles, nimeni din partea noastră sau din partea rusă nu ar dori asta. Acum trebuie să acționăm cu fermitate, iar dacă au loc încălcări, trebuie să răspundem în consecință, inclusiv militar. Rusia își va da seama foarte repede că a greșit și că și-a depășit limitele. Mă îndoiesc de acest ultim argument al lui Petr Pavel. Din păcate, acesta este un act de echilibrare în pragul conflictului, dar a ceda în fața răului este pur și simplu imposibil. Corect. Garanțiile de securitate pentru Ucraina necesită pregătire pentru confruntarea cu Rusia, spune președintele Finlandei. Alexander Stubb, pe care îl vedeți în această imagine, a declarat că garanțiile de securitate impun ca statele europene să fie pregătite pentru acțiuni militare împotriva Rusiei în cazul în care Moscova ar ataca din nou Ucraina. După acordul de pace, el a afirmat că Rusia nu va avea drept de veto asupra formatului acestor garanții. Într-un interviu acordat publicației The Guardian, înainte de călătoria la New York pentru adunarea generală a ONU, Stubb spune, garanțiile de securitate sunt în esență un factor de descurajare. Acest factor de descurajare trebuie să fie credibil și pentru a fi credibil trebuie să fie puternic. Foarte adevărat. El a spus că garanțiile vor intra în vigoare doar după un viitor acord între Ucraina și Rusia, dar a subliniat că Rusia nu va avea niciun drept de veto asupra formatului lor. Rusia nu are absolut niciun cuvânt de spus în deciziile suverane ale unui stat independent. Prin urmare, pentru mine, nu este vorba dacă Rusia va fi de acord sau nu. Desigur, nu vor fi de acord, dar nu despre asta este vorba. Stubb a recunoscut că există șanse mici de a-l implica pe Putin în negocieri. Da. Pentru că Putin este esența răului. Tot ceea ce reprezintă el, de la vârf până la coadă, de la vârf, adică din cadrul Siloviki, până la coadă, adică în cadrul
tălpașului, a ciolovecului rus, reprezintă răul, esența răului. Cea mai mare parte a rachetelor inamice X-101 rusești au fost doborâte sâmbătă de avioanele de vânătoare F-16. Majoritatea rachetelor inamice X-101, dar între timp hai să și dăm drumul la imagini, să vedem despre ce e vorba. Doborâte pe data de 20 septembrie au fost neutralizate de către avioanele de vânătoare F-16. Comandamentul forțelor aeriene ucrainene ne prezintă aceste imagini și ele sunt publicate, așa cum vedem, sâmbătă. Această înregistrare video a operațiunilor de luptă din timpul atacului masiv al Rusiei asupra teritoriului ucrainean. Da? Videoclipul prezintă sistemele de rachete antiaeriene, echipajele MTF, și iată și de pe F-16 cum pleacă aceste rachete și, bineînțeles, piloții de F-16 în acțiune. Imagini realizate de pe aeronavele F-16 ucrainene, da, care au lansat aceste rachete interceptoare împotriva rachetelor rusești. Vă amintesc că a fost un foarte mare atac al Rusiei de peste 600 de rachete și drone împotriva Ucrainei, pe care Ucraina l-a respins cu succes, totuși existând niște victime, 2 morți și câteva zeci de răniți în Ucraina, pentru că nu le poți doborî pe toate, inclusiv izraelienii care au Iron Dome-ul, da? Nu reușesc să doboare chiar toate rachetele și dronele iraniene care sunt trimise așa la grămadă cu sutele. Așa că ucrainenii s-au specializat foarte bine în acest război și avem cu toții foarte mult de învățat de la ei. Iată o știre foarte interesantă. Shield AI prezintă modulul de recunoaștere pentru drone și aviația ucraineană. Este vorba despre această dronă și acest modul, da? Modulul de recunoaștere VIDAR cu inteligență artificială pe fundalul unei drone VBAT. Drona VBAT, aici o vedeți. Pentru prima dată în Ucraina, compania americană Shield AI a prezentat modulul său de recunoaștere VIDAR cu inteligență artificială ce poate fi integrat pe aeronavele ucrainene, pe elicopterele ucrainene Mi-8 și Mi-24. Austin Howard, un reprezentant al Shield AI, a declarat mai multe lucruri despre această realizare pentru cei de la militar noi. Modelul VIDAR prezentat pentru prima dată în aprilie 2025 este realizat într-un format tubular compact cu o lungime de 60 de centimetri, este echipat cu camere multispectrale, un procesor integrat și o unitate de măsurare inerțială separată. Modulul oferă atât imagini de foarte înaltă rezoluție, cât și videoclipuri online. După cum explică Austin, este probabil să se utilizeze mai întâi camera de înaltă rezoluție pentru a supraveghea o zonă extinsă, iar apoi să se utilizeze camera video pentru a investiga în continuare obiectele găsite. Acest lucru permite dronei să acopere rapid zone extinse. Orice elicopter care are o unitate de suspensie este potrivit. Și acum trecem la o știre foarte interesantă. Avem imagini din partea Serviciului de Informații Militare GUR. Fantomele GUR au efectuat un raid asupra Crimeei. 3 elicoptere Mi-8 și un radar rusesc inamic au fost distruse. Unitatea specială Fantoma a efectuat un raid asupra Crimeei ocupate de către ruși, atacând potențialul militar al invadatorilor. Conform relatărilor, operațiunea a dus la distrugerea 3 elicoptere inamice Mi-8 și a unei stații radar inamice. Dar hai să vedem despre ce este vorba în acest... Dacă tot discutăm, și o să punem un pic mai pe... Flota de aeronave a invadatorilor ruși din Crimea ocupată temporar a fost din nou redusă ca urmare a succesului activităților de luptă a comandanților unității speciale a GUR din cadrul Ministerului Apărării a Ucrainei.
fantomele au distrus 3 elicoptere inamice multifuncționale Mi-8, care au fost lovite, precum și scumpul radar rusesc Neibo-U, și ca bonus avem o fotografie a unei epave dintre elicopterele pe care cei de la Gur Fantome le-au distrus. Mi-8 din Moscova se arată în mesaj. Trecem la ziua 1306 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1010 militari, un tank, un vehicul de luptă blindat, 25 de piese de artilerie, da, și vedem apar și cele 553 de drone rusești doborâte de către ucraineni și 29 de rachete. Deci, în total, ucrainenii au respins un atac, așa cum vă spuneam, de peste 600 de rachete și drone și au doborât dintre ele 582. 582 de rachete și drone doborâte de către ucraineni. Da? Luați aminte, cei care spuneți că Ucraina este o armată slabă și nu se pot apăra și nu. Este cea mai performantă armată din Europa în acest moment. Trecem la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, să vedem dacă au existat, și din păcate au existat, așa cum veți vedea, evoluția ale fronturilor. În regiunea Herson, așa cum se poate observa, nu au existat modificări ale fronturilor, dar în Zaporojie, așa cum bine observăm, există niște modificări ale fronturilor. Eu zic că este vorba despre aproximativ 2,53 km în total în aceste 3 zone, da? Dacă luăm scara de 1 km de aici. Deci nu este un avans major, dar există un avans de care trebuie să discutăm. În regiunea Pokrovsk o să vedeți un avans foarte, foarte mic. Da? În această zonă se poate observa că este vorba de aproximativ 1 km pătrat în aceste două zone. Rușii au reușit să pătrundă în Novoeconomice, da, așa cum se poate observa, este o localitate în care rușii au reușit să pătrundă. Aici este vorba de aproximativ, zic eu, aproximativ un sfert de kilometru pătrat, aici chiar mai puțin. Deci, n-am zis bine 1 kilometru pătrat, poate este vorba despre, hai să zicem 1 kilometru pătrat în total, să nu fim acuzați de partipri pro-ucrainean. Chit că suntem, facem partipri, dar când este vorba despre adevăr, trebuie să spunem adevărul, pentru că, da, în ultimele 2 zile au avut loc aceste două avansuri rusești. A mai existat un avans rusesc la nord de Pokrovsk. Vedem această pungă ocupată de către ruși, aproximativ 3-4 km pătrați. Și dacă mergem mai la nord spre Chasov Yar, observăm că n-au existat modificări ale fronturilor. Sunt curios dacă în Kupiansk au existat. În zona Kupiansk, așa cum se poate observa, nicio modificare. Nici în Vovchansk, așa cum se poate observa, nu au existat în ultimele 2 zile modificări ale fronturilor. Dăm un ochi și pe zona Kursk, totuși, să vedem să nu se fi întâmplat ceva între timp. Așa cum se poate observa din această imagine, nu au existat modificări. Și atunci trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 20 septembrie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Declarațiile unor surse interne ale Kremlinului continuă să indice că președintele rus Vladimir Putin rămâne dedicat strategiei sale, conform căreia forțele ruse pot câștiga un război de uzură împotriva Ucrainei și a Occidentului, și că până acum Occidentul nu a reușit să-l convingă pe Putin să își reevalueze strategia. Putin ar fi putut permite acestor surse din Kremlin să-și împărtășească logica cu cei de la Bloomberg și probabil încearcă să utilizeze articolul jurnaliștilor de la Bloomberg pentru a explica
fricțiunile dintre oficialii europeni și americani pentru a alimenta narațiunea rusească mai largă, conform căreia o victorie rusă în Ucraina este inevitabilă și pentru a crea frică în societatea ucraineană înainte de anului 2025-2026. Forțele ruse au efectuat unul dintre cele mai mari atacuri cu drone și rachete împotriva Ucrainei din ultimele săptămâni, în noaptea de 19 spre 20 septembrie, despre care am vorbit și se vede în această imagine acest atac. Rusia își intensifică eforturile de a testa capacitățile defensive ale NATO și de a rezolva problema prin încălcarea zonelor de siguranță ale membrilor NATO în domeniul aerian. Și vedem despre ce este vorba, vedem despre ceea ce au făcut. Știm foarte bine cum au intrat în spațiile aeriene poloneze și estoniene, rușii, da, se văd în această imagine. Zelensky a anunțat începerea programului de export gestionat de arme al Ucrainei. Comandanții ruși continuă să ordone forțelor ruse să execute civili ucraineni și să comită acte de perfidie ca parte a unei tendințe continue de sistematizare a crimelor de război deliberate în rândul unităților militare rusești. Și știm că rușii asta fac, cu asta se ocupă, pentru că sunt frustrați că nu câștigă, ei fac crime de război. Nu sunt impotenți pe front, da? Dau rateu după rateu, avansează așa câte un kilometru pătrat, 2 km pătrați, cu costuri foarte mari, cu 1000 de oameni pe zi. Au început să se cam rărească și proștii care vor să meargă. Am văzut un raport săptămâna asta, prin care se arată că au scăzut recrutările în ultimele 2 luni cu 30%. Deci, proștii care au vrut să moară, că au murit sau au rămas șopârțiți în Ucraina, proștii ruși, acum sunt din ce în ce mai puțin proști și nu știu unde o să ajungă în acest rit, pentru că nu este un război sustenabil pentru Rusia. Și vă tot spun acest lucru și alții râd de mine. Hai să vedem cine râde la urmă și cum va râde. Avem hărțile Deep State la data de 20 septembrie cu regiunea Sumu, Vovchansk, Kharkiv, Lugansk, Borova Liman, Donetsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!